Când ai fluturi în stomac, simți cum se cutremură scoarța. În jurul tău se pot sparge mii de vaze, dar nici măcar un ciop nu îți poate scoate lava la suprafață. Te bucuri de orice clipă de parcă ar fi ultima și nici asta nu te sperie. Emoția te însoțește când vă întâlniți, astfel că ai parte de acel trisăm pe care ți-e teamă să-l propui, deși te-ai gândit măcar odată cum ar fi. Nu este, că dacă ar fi, s-ar povesti. Oricum nu e face asta, dar ce bine că nu avem difuzoare conectate la gândurile noastre bătrâne. N-ai mai putea să-l omori în minte sau n-ai mai reușit să o înjuri cu buzele lipite când vi se umflă orezul în voi. Fluturii ăștia nu se trag din omiți și nu se duc odată cu sosirea iernii, dar se fac nevăzuți când se instalează monotonia sub clar de lună. Bezna din ochi e prima dovadă a comei induse, când amorțesc împinși de la spate de indiferența florilor. Indiferență ce transformă culorile vii într-un blur de proastă calitate și parfumul lor își pierde din esență. Eu cred că ne gândile subtil uneori. Poate de asta râdem fără motiv. E clar că hei nu e cea mai amuzantă glumă. Poate că sufletele pure își caută prieteni înaripați. Altfel, nu îmi explic cum de se înțeleg atât de bine. Când ți-e foame însă, stomacul tău vrea să-ți aducă aminte să mănânci, că nu trăiești cu diete. Dacă îl ignori, te atenționează mai ceva ca alarma de dimineață, pe care o tot amâni în speranța că peste 5 minute te trezești mai odihnit. În public, alarma te face să pari un om ocupat, dar mațele cam suna sărăcie. Nimeni nu o să se gândească la faptul că te păstrezi pentru când se naște pruncul și sărbătorești cu vământ. Pe undeva nu văd legătura, dar o mai caut, promit. Când ți-e foame de atenție și bagi în tine like-uri cu garnitură arsă la solar, trebuie să te aștepți că dacă împarți desertul cu cât mai mulți pofticioși, nu o să te mai saturi niciodată. Și cu cât servești mai mult, cu atât îți cresc proporțiile. Celulita mai dispare făcând sport, dar urmele check-in-urilor rămân. Când ești în locul din dreapta în mașina aia de lux, fiorii sunt de la viteză. Dacă e mai înalt, când stă pe portofel, nu iubirea te gâdilă, ci molile din jurul gândurilor îndreptate spre geanta aia mișto din mall. Dacă simți mici înțepături în zona abdomenului bine lucrat când îi atingi formele conturate, nu e sentiment profund. Îți întărești doar orgolul bărbătesc. Vorbele alea dulci scrise cu stângăcie, că n-ai curaj să îi le spui în față, nu-ți provoacă emoții. Ea poate le crede că unele sunt naive, dar să vezi când află de diabet, la câte analize o vei însoți. Fluturii, fie ei în stomac sau dând târcoare inimii, te țin în priză. Gândurile ascunse îți înfometează ființa, slăbindu-i ligamentele, astfel că devine tot mai greu să-ți menții echilibrul pe niște pavele puse la mișto. Care e esența omului până la urmă? Să aibă? Să adune? Sau pur și simplu să fie? Să fie ce? Câte un pic din toate.